Salutați și selecționarea pe Securare Direct. Acum o să încerc eu să fac 200 de trofei pe fiecare brawler și vă arăt câte chesturi am reușit să fac imediat. Nu, acum vă arăt și eu cum am promis acest câte am reușit să fac. Dacă vreți, numai la trofei, dacă vreți să deschid acum vrei. Le deschizi acum? Da, numai la tire nu le deschid, numai la trofee dacă... Bine, hai deschide-le. Bine. Nu la timp pe profil să te închid. Ai 16 brawler. Da, nu cred că spică nimic nou. Nu pun pe Jessie, mă gândesc pe ce pun. Jessica. Pune de aia pe taie, pe level 5. Pun pe asta, pe Jackie. 25 de puncte. Ok, acum alegi pe Bu. Am la pe Bo. Stai că acum le iau și eu pe Bo. Bun. Stai să dacă... Numai aici am să iau. Și acum pun puncte pe Bo când trebuie. Da. Am 20 de brawler. Asta că nu găsesc, uite ce pe Bo. Și încă astea 300 bani. Numai la tire, o să țin tot. Aici. La tire, cum vedeți aici, n-am deschis nici primul Big Box. Avem aici o grămadă de deschis. Da, acum stai să vă arăt și eu. Vă arăt și eu contul meu mare cu tot ce am acolo. Acum arăt. Da, acum. Acum e pe contul ăsta? Da. Poți să te scot din echipă să te dau cu la mare? Păi nu, că nu mai arăt. Oh. Până atunci... Da, te și brau pe sau acum. Da. Cum vedeți aici am doar 17 brawleri. Am revenit, aici este contul meu mare. Și eu luat-o aici. Am luat un tip de aici. Că nu m-a putut abține, am și primit pe contul. Uite că acum o să vă arăt contul lui Raul. Tot ce are. În Brawl Pass-ul pot să iau pe bază de aici. Eu vă arăt brawleri. Ți-ar brawleri de pe contul mare cum pot? Da. Le are pe Frank, Shelly, Jesse, Poco, Colt, Bull, Brock, Rico, Barley, Nita, Dynamite, El Primo, Bo, Piper, Daryl. Aproape tot maxat. Penny, Tick, Revenim la Rosa, contul mic. Carl, Bibi, 8-Bit, B, Ems, Max, Jackie, Sprout, Pam. Revenim pe contul mic. Nu are și mulți alți brawler, vedeți, are o grămadă, are pe Squeak, Lou, Genie, Edgar, Colit, Surge, Mortis, o grămadă de brawler ieri. Haide. Cum au și un cont numai că l-am pierdut pe acela, nu, haide să dăm ready. Pe lei, vezi că pe ăsta e 200. M-am uitat că am misiune pe ea, hai. Nu știu ce misiune am, dar mă uit după meciul acesta. Bun. Hai du-te pe la dreapta. Mă pe asta de aici. Uite-l pe Și am făcut o grămadă de trofee. Atunci am avut cu 2000 sau 1000 de trofee, nu mai știu. Și deja am făcut 3000 de trofee. Help. Înainte de Brope să se baga în filma noi. Du-te că-l bați, du-te că-l bați. Stai că am puțin în viață acum. Du-te că poți să-l bați. Să vină la mine. Păi Okay. nu vine, nu vezi. Du-te că poți să-l bați. Bine. Vezi pic, dă încet, n-are viață. Bine, are viață. Cred că cu noroc îl bat. Bun. Mi-am plasat mine pe rotiță. Omor pe Jesse. Nu mai continui echipa lor, măcar atât să fac. Gata, hai. Că am scăpat de echipa lor, nu mai e niciunul dintre ei. Mă omorâ Brock. Ce ai făcut? Nu mai avut multe viață și mă omorâ Brock. Nu te duc pe el. Nu te duc că dă trimi pe hit. Așa. Nu mă duc, o și băieța toți dici. Dă-mi mine. După misiunea asta o să mă joc și eu cu Bo. Și voi încerca să fac 200 pe fiecare brawler, că am foarte puțin trofee la început, așa. Și aici e 8-bit, țipat singur în gaz. E cel mai bun pe solo. Nu, acolo mă jucam prostie, mai ales că îți dă viață. Dar e cel mai bun și pe solo și cel mai bun. Știu. Că te țipează pe Dar de unul. ce mori în continuu? Am dus pe 8-bit la bătaie. Nu muri, te rog. Încearcă măcar să... Nu te... Dar de ce mori? Du-te mă. Hai, te las pe tine. Nu te o să dau damage, că atât asta îmi zice. Cu Rosa trebuie să dau damage. Eu îl iau pe dinamic. Sau? Cred că o iau pe Jesse. Nu știu. Bun. Ia pe tine, vezi și ai. Bun, hai. Ce misiune ai? Pe Rosa și pe 2 showdown. Și ce trebuie să faci? Pe Rosa să dau damage. Ok. De-aia mă duc la bătaie. Eu mi le-am făcut-o. Las mai de dimineață. Da, că tu ai luat. Și pe contul mare. Acum vara asta o să punem
o dată pe zi pe fiecare cont, el o să pună mai multe, așa e? Da. 2 sau 3 pe zi ai pus ieri. Da. Mă Hai, duc hai, acum măi. pe Shelly. Nu, am murit. Încă. Mă duc pe Shelly. Dă power up, eu am 5. Încă n-ai murit. Pa. La revedere. Nu mi-a făcut plăcere să te cunosc. Da, știi când ne-am jucat așa cu Spro fără să filmeze și când ai făcut cruce pierdeam. Da. Când te făcea cruce din boschețe care puneai tu aia cu Spro sau ce pune Băi. cactus și aia, pierdeam. Ia ălea și dă-i. Mă duc pe el, nu mai las pe Edgar. Dă-i țeavă. Cum o sărit? Da, cine a pus bombele alea acolo? Că în cazul lor n-am pus. Serios, nu mai știu ce este. Ok. Pe ăsta îl fac eu, easy peasy. Pe Memo? Da, pe Memo. Sau pe Nemo, cum spui Nemo? Pem. Ai furat kill că am mai mult din el. Eu nu era. Și pe asta tă de să dau pe amândoi. Hai să vedem dacă chiar am făcut asta. Da, le-am făcut toate. Ce tire ești? Tire, am gătat tire 14. A, la 16. Azi, 16 jumate, frate. cum a trecut așa? Păi mi-a făcut toate quest-urile. Hai, dă-i. Dar și eu l-am făcut pe toate așa. Păi acum mai e quest-uri. Dar nu-i jugat, că mai întreb 100 token rupă. Tu cum ai ajuns să să iei cu brawlerii? De ce Da. fute? Mă pătesc. Bine, mi-a făcut eu și... Dar pe ce m-am chinuit aici. Și să știți că pe la finalul iulie poate va fi opening-ul, așa Da, pe acolo. Pe la finalul lui iulie. Ei să scrie să comentarii când vă simțiți vacanță. Da, de vară. Care ați luat-o astăzi, așa Da, sau mai devreme chiar. Sau acum câte zile pentru oricare. Acum câțiva ani. Toți cei care nu mai școală sunt mai fericiți. M-am dus pe Poco și... Pam. Nu, sunt omoară. Lasă turete aici. Ți-o bate pe ei tureta. O secundă. Lasă că moare și aia. Hai că acum... Mai trebuie 20.000 de DM să dau. Din cât? Din 60.000? Da. Că am făcut doar 40.000. Atunci hai în boșcheț. Hai pe pop. Și cam acest episod o să fie foarte lung, așa-i? Facem de vreo 20 minute așa. 7. Hai bă, mă ajuți? Zici eu. Mă duc pe asta. Du-te că eu mor. Nu, m-am dus pe car, gata, pe car. Pa. Salută din partea ta. Și-a luat adio. Din cauza lui. Nu cred. Deci nu cred. Stai că te apăr eu. Credeam că pierd. Stai că scuică la-i nasol rău. Am murit? Da. Tu le-am murit. Nu. De ce și-o dat numele bot 2? Și e legat, nu există legat. Lasă acolo. Lasă acolo, nu te du pe el. Nu te du. Lasă. Cine l-a omorât? Bine. Be. Stem bine casa, așa scria. Nu. Abia. Stai că am făcut. Oh. A, da, am făcut. Noi îmi dau play. Cam pe la, știu eu, la începutul august o să dăm noi așa opening-ul start. Că poate o să iau și tăiere de sus, că poate fac o Cât ai opening. făcut? Ce? Minut. Până acum 9 8. și 8, 58 am acum. Da, da. La revedere. Hai să mergem. Unde? Că tu ești mort. Hai că vin cu tine. Unde ești tu acolo și eu. 6 avea viața ăla. Oha. Nepatiniste. What? S-au omorât echipele fără să ajung nimic. L-ai bătut? Da, să zicem că da, să zicem că nu prea. Las că l-ai bătut, nu contează. Da. Măcar supraviețuiește tu încă 3 secunde. Nici eu. Încă o secundă mai este. Bun, m-a spălat eu Pa. mecanicul. Să continui drumul. Pa. Bate-l pe Tomar. Că tot Tomar ăsta m-a sătat. Tomar 753. Dă numele ăsta, îl văd în fiecare meci. Și tu? Da. Ai făcut misiunea, da. Da, cum l-am făcut. Ok, îl iau pe. Mă iau pe Bo. Îl iau dinamicul meu. Ne ia pe dinamicul, că e bun.
Dinamicul. Cam o să închei eu acest episod când o să fac 100 de trofee pe box și am 0 acum. Eu Să cred facem. că- Ok, bun. Nu sta că postez, nu m-am uitat, doar nu am mers să postez pentru că nu am mai avut nici timp așa și de-aia am postat în 22 sau cât era. Inter. N-a să mergem. N-am avut timp că atunci Inter. m-am avut și eu un pic de învățat Inter. pentru un test la mate. Și cât tu nu ai luat? M-am luat așa un 8. Cu indulgență. Bun. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Tan, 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 Și tan, me- tan, tan, tan. Cum o să mergem pe ei, niciunul nu o să mai scapă. Eu mă duc pe ăsta. Help! Nu scapă de mine. Dacă mor, măcar mor cu milă. Gata. Bate-l pe Alex 26. Să apară. Stai. Eu urmăresc. Iar tomară la mă? Explodează mine. Nu-i Mai e Toma. o mină, mai e o mină. Lasă acolo, că poate fraierim pe cineva. La noi. Cam așa ceva. Na. Hai. Gata. Easy. Hai. Easy kill. Hai. Easy nou trofeu bun. Stai să-mi schimb și un caracter pe aici. Că... Le-au pe Robinson. Iau butoi. Stai să câte gemuri am, că nu mai știu cât aveam. 100, Udi. 110 sau 100 gemuri aveam. M-am și eu pentru gemurile stat acolo. Tot vreo pe să trecut, dar n-am reușit să fac câteva tire-uri. 6 tire-uri n-am reușit să fac în sezonul trecut. Tu ai făcut pe TT? Nu, mai aveam câteva. Mai erau la 2 megabox, m-am supărat că l-am pierdut. L-am pierdut. Și te-ai pierdut alea două. Mor. Cine? Cu cine tot mai mă Brock? Cu Jessica. Și Brock l-a omorât și pe Codavada, și pe Inda, și pe Marklin. Da. Pe tot! Numai Poco. Am să dacă e cineva aici. O secundă, 0,5 secunde. 4 trofee, lasă. Mă. Care am făcut și un 13 trofee pe ăsta. Pe Ebo. Care mi-aduc aminte că nici pe Rico nu mai chema Rico, chema Rico și mai mult, așa-i? Nu trebuie să intrați în clan. Da, stai că vă mai arăt toate clanul pentru cine nu știu, uitați că am vorbit cu el aici când i-a picat Mortis și acolo contul meșa lui. Aici sunt membrii care sunt clanul, uitați contul lui mare acolo cum se mișcă că l-a luat Bropesul și aici așa 2709 27.946 de trofee are clanul nostru. Da. Pentru cine vrea să vină. Și uitați aici, să știți că sunteți de multe ori așa promovare, câte vreți, orice vreți voi. Și de ce s-a întâmplat ai pe clan? Tu ai făcut? Nu. Stai că șterg. Ia șterge și ai, fără Da, neapărat. hai, lasă acum. Stai, Să terminăm asta. opresc eu un pic și șterg acolo, editez până atunci, până Ok. până tu mai... Am mai revenit și eu. Uitați că am schimbat numai în canalul nostru, că le știți. De acum senior la 10.000 trofei pus, iar vicepreședinte să fiți abonat vechi și de încredere, sper De să-ți cel placă puțin un în an. clan. Sau și 6 luni dacă ne dați și abonat, așa. Na, hai, dă-i. Haideți să dăm rei de acum și o să mă duc aici să fac măcar 50 trofee pe, dacă pot. Haideți să dăm și meciuri. Mă duc pe chesturile mijloc, dus aici. Mă duc pe bătaie. Știu. Mă duc. Ce bun e Edgar ăsta, nu e. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Fugi! Pam, pam, pam. Nu mai sta acolo. Dacă vin mata de pe sus, pe loc.
gata, nu te mai întoarce. Că tu moară Tomar. Tomar. Nu cred, curule. Nu fugi! Ia ăla și fugi. Te apăr! Nu mai am ce face. M-am Da, făcut da, toate spun din- asta în boschete. Mergi, ei, m-am ajutat. Și încerc să fac ceva, măcar pentru tine. Lasă că am omorât-o pe toți. Hai că am Pe bătut. toți am omorât. Am pus bombele acolo în caz de muriam să te Care apăr. câte kill-uri am făcut? Care e ăsta? Nici eu. Și uitați aici, puteți Nu? veni și să băgați și moșul pe cine nu știu. Că și eu că le-am câștigat moșul ăla, așa Da. la challenge. Că moșul ăsta care le-am pus acum. Ăsta cu bilețelul. Stai, da? Cum nu știu. Sau cu focul, nu mai știu cum se de chiar bine. Oare poți să mi-l pun la brawler? Da, Serios? cam aici, nu știu, am văzut pe unul, poți să pui. Hai, da, dă-i ready. Uite ce am pus eu pe la, lasă tot unul. Poți să Dă-i pui. ready. Și la doi. Că mi-a pus Deci niște la trei. moșuri. Nu există. Asta că știu eu. Și imediat o să vină și ăla Pa. 30 de trofei, cum am să dura să-l mai văd la 20. Dă-i. Nu! Ce faci, mă? N-am mai avut hituri să dau. Le era Fugi! Nu, asta e cea mai bună legendară. Știu, am vrut-o de multe ori. Da, faci, știi, mă, învățește-te tu cu focul tău. Și a face timp după. Și m-am bătut cu unul atunci azi. Când am făcut timp cu el, după m-am omorât. Lasă că așa îți trebuie. Că ai făcut timp cu el. Bă, vezi că ăștia îmi dau țeapă. Am bătut-o măcar pe Bibi. Nu! Dar de ce faci? Am bătut-o pe Bibi. Dar hai cu mine, te rog. Bine, vin. Vreau să pierdem. Păi hai cu mine, că te aștept să vii cu mine, dar nu mă ajut deloc. Du-te pe asta de aici, mă cu mine. Vezi că ți-am spus de viață. Vezi că mă. Eu fug aici, că nu am ce face. Vezi că e aici un familion. Am luat un power up, pa. Puh, ce m-ai ajutat. Cred că mă bate Carle în spa. A, și asta de unul pe ăla. Pam, pam. Gata. E, unde sunt următorii? Uite aici pe pereții noștri. Bețivanul. Uite pe col, că mai face mic. Dacă fugea acolo, îi dădeam eu cu săgeata de aici, oricum cămări. E, unde sunt acești... Nu știu, Unde sunt? pe pădure, Dar nu e pădure. pe boschet, Ia pe aici. Am văzut aici aceea că se mișca în boschete. Uite că i-am găsit. Cine-i? Se mișca Anita și Rosa. A, Am văzut că se mișca boschetele ăla, nu știam cine e și... Stai, Am atât, pa. eu nu mă. Omoară, da. Vino cu aceea. A fugit? Ce ai făcut? Mor. Tomar? Am murit. Fuge, Emma. Fuge asta, îi rupe pământul. Încearcă măcar să o bați pe Nita. Bată. Pe nu. Știi ceva? Ia, vino. Bă, tu ești neserios. Nu cred că a dat. Data s-a pus ca kill. Să fac măcar pe bo de 50 de trofei. Cel puțin. Da, numai 50, că nu mai ajunge și timpul, că se face 20 de minute. Da. Ce numai până la 50. Că pe bo o să-l văd la 100 de trofei azi. Mhm. Du-te pe Bibi, că... Tă Bibi nu vrea să mă... Nu, nu! De mă, să stai nu. Câte trofei ți-ai spus?
Și fix după acea tire, următorul tire la Big Box, toată lăsă o picătă mitică. E adevărat. Bun. Dacă îți pica măcar o cromatic era mai fericit. Cu șanse de epică. Da, mare fericire. Adică, Sergi. Da, să vreau tot din primul tare, da. Stau aici. Eu mă duc pe Frank. Fugi! Cum am fugit de... Câte power-up-uri fura Frank. Cam așa 7-5. Îl pe Frank. De ce? De ceva? Nu, Da, bravo. du-te pe ăla. Când vreau să ajungem o meală. Oi. Nu, pa, bro, cât deștepte. Nu! Ăsta e cel mai mare fail. Te-a bătut un broc. Mai aveau 100 viață, ea mai arunca mine și am omor cu mine, De le ready, da, pe piceli. De ready. Da, nu mai de nimic. Tu mai de ce? Nu, mă zbudeat, sunt mut. Și eu. Nu mai aud nimic, nu mai înțeleg nimic. Ce logică are și aici jocul. Dacă nu fac ceva aici jos. Și nu uitați că seria aceea de Skyblock o să mai facem numai vreo 4 videoclipuri din ea. O să încheiem și pe ce. Dacă mor. Nu cred! Fugi, fugi! Ce prost. Cum te-o lăsat să trăiești? Și acea serie de Skyblock o să mai facem vreo 3 videoclipuri din ea. După o să încheiem, nu mai este nimic de descoperit. Și apoi o să rămânem cu mapa noastră. Mai, eu nu știu ce mai fac. Mă încercam și eu ceva. Nu că am și ultimata. Mă, păi zici tu mai uite. Hai să spun are ultimat după 20 de 14 trofei, bun. Și eu tot 14. Mai dai un meci. 60 de puncte făcut acum. Cât? 60. Numai pe boss să-l fac rancuri. Bun. Mai dăm meciul ăsta și o să încheiem acum. Da, că fac și 160 trofei pe voi pe ăsta. O să fac pe ăsta 50. Trofei. Dacă o să câștigăm. Sau am făcut, n-am mai văzut. Că am dat prea repede play-in. N-ai făcut 45. 145 am așa. Da. Bă, Mr. P. Fugi. Mr. P te vine pe tine. Ăsta mă vrea pe mine. Cularul. Chiar nu este primăvera, cum am zis eu. Mă, fularule, vină pe mine. Mr. P chiar mă vrea pe mine. Uite Hai, tu. mă. Nu poți? Nu. Fugi! Ce mai mergi pe el? Stai! Pe mâna lui ai scăpat. Haide-te pe el. Miră, pă. Măcar să-i dau un pic de damage, am dat. Pac, îl bat eu. Da, L-am bătut. bravo. Invers. Stai că fug de că. Pom. De mortul, am pierdut jocul. Sunt un boșchet. Bă, vezi că am ultimată. Opa! Prietenii mei. Dă-i și tu ceva lui ăsta. Fugi! Am pus acolo mine, lasă-i. Deci nu cred cum ți-o dai tu la prin perete. Nu, o să încheiem aici, că am făcut 4 trofei. Cam atât a fost cu acest episod, la revedere, pa, pa!